venit în Shanghai, capitala ultramodernului, a bogăției și a densității populației în China. Vorbim despre unul dintre cele mai mari orașe din lume, mega metropolă, gata să fie descoperită. Așa că bine ați venit în Shanghai! Bună dimineața! Nu credeam că o să zic asta, dar chiar mă bucur că plecăm din zona asta, din Zhangjiajie, că deja se lasă frigul, mergem spre mai multă căldură, spre un nou oraș. Abia aștept să vi-l arăt, am cântat toată piesa, toată vacanța o piesă despre acest oraș. Papa, Zhangjiajie, plecăm la aeroport. Hai! Ne-au luat bateria externă și ne-au aruncat-o. Știam de acest lucru că se va întâmpla, doar că am sperat până în ultima clipă, pentru că nu are CCC. Compulsory China ceva și au impresia că o să explodeze în avion. Bateria mea Samsung nu e bună, dar bateria lor de căcat e excelentă. Am luat una de la Telecom, din China Telecom, din Beijing și merge groaznic. Aia e poarta raiului. Doamne, deci mă enervează așa de tare că mi-a aruncat bateria. Mi-a dus bateria aia și a mers cu ea în atât de multe țări. Și practic orice baterie externă ai, în afara, cumpărată din afara Chinei, ți-o aruncă. Și inclusiv la orașul interzis din Beijing și la multe alte obiective turistice din Beijing, îți aruncă bateria externă. Noi de asta nu am putut să o luăm cu noi. Am terminat și banii cash pe care i-am avut. Deși nu este obligatoriu să ai bani cash la tine și totul se poate prin telefon. Noi am avut 100 de euro schimbați de acasă și am schimbat aici în yuan, dar trebuie să mergeți la bancă. Aveți toată povestea în videoclipul despre Chongqing. La revedere Zhangjiajie, la revedere poarta raiului. La revedere Fato. Ai fost cea mai tare. Aici stăm? Da. Ai, foarte bine. O să facem o oră și ceva până în Shanghai, deci nu foarte mult. Și cu trenul am fi făcut între 9 și 11 ore, cu trenul de mare viteză. Sau 2 ore. Hai că vedem. În aeroportul din Shanghai și vezi direct asta. 600 de porți de îmbarcare. Da, este nesimțit de mare acest aeroport. Încă mergem de 20 de minute prin el. O zis din avion la ce poartă o să avem bagajele. Când am ajuns, deja erau aici. Doamna asta este plătită doar ca să întoarcă bagajele, ca să le poți apuca mai bine atunci când îți vine rândul, să miște eficient. La asta mă refer, că sunt foarte educați, la asta. Una dintre lecțiile importante pe care le-am învățat în China este faptul că în aeroport niciodată nu merge acolo unde scrie taxi, ci merge acolo unde scrie e-hailing. Deci dacă cereți indicații în China la aeroport, trebuie să cereți unde este pentru Didi sau e-hailing, dar niciodată taxi. Vezi? Avem în fața noastră o călătorie de 33 de kilometri, care a costat între 115 yuan și 160. Zic prețul alternativ între aceste două standarde, pentru că noi selectăm când dăm comanda atât standard, economy, cât și priority, ca să fim siguri că vine cât mai repede, și sunt prețuri diferite. Cel mai ieftin standard e 115, priority ajunge până la 160 pentru 32 de kilometri, repet, adică sub 80 de lei.
ajuns la hotelul nostru și au alți roboți aici. Bună ziua de la hotelul nostru din Shanghai! Tocmai am venit de la aeroport și am făcut check-in-ul. Este ora 3 într-o zi frumoasă de decembrie și așa strălucește Shanghaiul. Hotelul se numește The Bund Puyan, este un hotel de 5 stele. Am dorit să încheiem într-o notă frumoasă, să ne amintim frumos de Shanghai. Este localizat central, o să ajungem foarte repede în zonele turistice și arată super șmecher camera. Arată foarte bine. Avem inclusiv, la fel ca în Chongqing, un WC smart. Dar nu se ridică? I am so disappointed. Nu se ridică, frate? Bă! Păi ce facem? Păi ce e asta? Păi e inteligent sau nu? Prețul a fost pe noapte de aproximativ 750 de lei, pentru că ne-am dorit această cameră cu priveliște către tot orașul. Nu pot să vă explic cât este de frumos în realitate și Shanghaiul este cu atât mai spectaculos noaptea. Și inclusiv vedem... Vedeți? Ia uite-l! Ia uite-l! Camera este dotată și cu o zonă de cafea-ceai. Bine, cafea din asta, gen, ți-o faci cu pliculeț și, mă rog, așa. Da, ai și de aia, ok. Păi da, am din aia, dar n-am și eu un espresor la hotel de 5 stele. Dar avem aici frigiderul. Seara de pe străzile Shanghaiului. Am ieșit la prima plimbare și îmi dau seama că stăm pe o stradă plină cu mâncare. Plină. Mergem să mâncăm ceva acum, că ne e foame. Și e foarte aglomerat deja. Shanghaiul arată exact cum mi l-am imaginat. Foarte luxos, foarte aglomerat și foarte spectaculos. Fix așa. Am venit cu multă speranță aici pentru a mânca mâncare vestică, cel puțin așa se laudă. Hai să vedem. Ei, mai au și că pizza italienească, uitați-vă și voi, e făcută pe lipii, frate. E pizza făcută pe lipii cu cașcaval pe el, să-mi bag picioarele. Lui Andrei nu i-a plăcut ciolanul pentru că avea condiment din acela de care v-am mai zis noi. Dar am mâncat eu, dar era cam gras. Mie nu prea îmi place ciolanul în general, dar era ok. Și am ajuns la un târg de Crăciun acum. Uite ce decorațiuni frumoase au. Vezi? Au moșuleți. Bine, asta clar e o zonă foarte luxoasă. Mamă, ce mișto-i luna cum pică așa fix acolo. Da, adevărat. Nu prea seamănă cu târgurile noastre de Crăciun, dar de asta sunt China, nu? Ne-am început prima dimineață în Shanghai, pentru că ieri am ajuns
și am decis să stăm în cameră cu un control de la poliție. Mergeam cu taxiul ca niște oameni normali, stăteam în spate amândoi și deodată vedem un polițist agitat care începe să facă și a început să facă semne, să tragă mașina la dreapta, s-a apropiat de mine, de bancheta din spate, cum ar veni, și atunci a văzut, gen că o să vedeți imediat care a fost motivul pentru care ne-a oprit poliția. Și dacă vi se pare că vorbesc înfundat, chiar vorbesc înfundat, pentru că înțeleg de ce de aici a pornit pandemia, vă zic sincer, având în vedere cât sunt de bolnavi oamenii ăștia. Și nu doar cât sunt de bolnavi, cum scuipă și cum dușesc toți cu gura larg deschisă, așa. Nu pot să vă arăt, pentru că n-am văzut în viața mea așa ceva grotesc, dar da, în consecință am răcit și eu. Și a oprit mașina, a venit poliția, unul dintre ei vorbea mai bine engleză, mai bine sincer decât am văzut pe oricine în țara asta. Și a început să-mi explice că îmi dă doar un avertisment. Doar un avertisment, șeful, mulțumesc. Nu-mi dă amendă cu bani, no pay. Dar este o problemă că mergeam fără centura pusă pe bancheta din spate. Cum e și la noi de altfel. Adică nu-i ca și cum la noi n-ar putea să facă la fel. Dar aceasta a fost marea intervenție și marea corijare de care am avut parte. Dar nu vreau să vă zic cum a fost formulat și cum a fost totul cu tam-tam, așa cu mamă, Nino, stop. De unde veniți, cât stați, ce... Și am zis din Zhangjiajie, eu credeam că se referă din cealaltă localitate din China. De unde sunteți? Where are you from? Păi asta, nu mă întreb de unde vin, nu, adică mă întreb de unde vin. M-a întrebat dacă am nume chinezesc, yes, Chinese name. Pentru că i-am zis ni hao și șeșe, cuvintele cu care merg eu prin toată China. Probabil că au vrut și să vorbească cu turiști și probabil că au vrut și ei să dea un pic șmecheri. Andrei zice că nu ne-au dat amendă pentru că suntem turiști, eu cred că ne-au oprit pentru că suntem turiști ca să vorbească și ei cu turiștii și să facă și ei un small talk și să arate puterea legii. Haideți să mergem la un muzeu super șmecher și să suflu și eu nasul de buci ăștia chinezești. Și să vă arătăm și dovada. Arăt doar asta că avem semnăturile noastre acolo. Și am ajuns la House of Nowhere, care se deschide chiar la ora 10, doamnelor și domnilor, și 9:52. Este foarte cunoscut. Am văzut multe imagini aici și probabil când o să vedeți și voi cu piesa centrală, o să înțelegeți la ce mă refer și care este locul. Cu intrare gratuită mă așteptam să coste și când mă refer la modernism și la artă ultramodernă, mă refer chiar la genul acesta de instalații. E foarte șmecher. Îmi place. Mamă, ce realist arată că se mișcă sacii ăștia. Deci dacă se mișcă unul dintre ăștia pe aici, e o leșină. Doamne, Boru, arată super realist. Asta este genul de loc unde aș merge la sală. Știți cum? E bine, glumesc. Merg la sală oricum. Ia uitați. Ce fain e pe de asta de croissante. Ia. Spuneți voi când ați merge altfel la sală sub forma aceasta. Sincer, mi se pare super tare că intrarea este gratuită, dar știu că au devenit foarte cunoscuți datorită promovării în online din partea oamenilor și creatorilor de conținut care, bineînțeles, au năvărit aici ca să facă videoclipuri și poze. Eu am văzut imaginile acestea pe net, dar eu nu știam că sunt aici. Eu venisem din alt motiv. O să vi-l arăt imediat. Mersul la sală în China nu este deloc obositor, ai parte și de carbohidrați în caz că obosești. De asemenea, dacă vreodată vrei să ridici niște gantele serioase, îți recomand pe acestea din croissant. Și cel mai important, testează-ți puterea cu croissantul gigantic. Și asta este la etaj, The Gentle Monster. Mamă, ce realist e! Mamă, e super realist. Și chiar te aștept în orice secundă să deschid ochii. Sincer.
Sunt foarte multe opere de artă aici. Aici la etaj au și ochelari. Oh, ce metodă de marketare și-au găsit. Incredibil. Și la ultimul etaj sunt haine și expoziția asta de artă. Foarte mișto locația a devenit așa. O jumătate de oră e top. Am intrat în mall să mai vânez o cafea și să merg la baie. Vreau să vă zic că e foarte modern, ultra modern totul, dar mi se pare foarte... Nu te conectezi foarte bine cu locul, adică dintre toate orașele în care am fost până acum, sincer, Shanghai îmi place cel mai puțin. Și nu mă așteptam la asta. Totul e foarte frumos, dar pare așa cumva mai fake. Nu pare atât de China. Hop, așa. La ce coadă a fost la Manor aici ca să luăm această cafea, mă aștept să fie cea mai bună cafea din viața mea. Ne-a dovedit China că trăiește în viitor prin foarte multe lucruri din astea micuțe, ca de exemplu WC-urile, chiar dacă sunt turcești, au apa automată, care au senzori de mișcare și trag apa automat când te ridici. Și de asemenea, cafeluța, ați văzut? Suc! Foarte multe chestii de genul acesta, parcă își fac viața mai simplă, nu știu cum să zic. Ia uitați unde am ajuns, la Miniso în Shanghai. Andrei îmi zice să vă filmez palmierul, sper că vă place palmierul lui Andrei. Și acum... Ce? E foarte frig aici, dar totuși e un palmier care... Te bucur că intri la Miniso? Zi! Oh. Vreau și o poză cum face copilul ăla. Andrei, fă și mie. Deci îmi dau seama că la noi Miniso-ul e o glumă comparativ cu ce e aici. O glumă! Deci aici este uriaș în primul rând. Sunt peste tot. Mamă, deci ador termosurile astea. Le-am văzut? Nu mai știu din ce oraș. Vai! Vai! 20.000? Da, luăm bateria asta externă pe la 120 de yuane, adică vreo 70 ceva de lei. A fost foarte drăguț și ne-am luat și baterie externă. Love. Tot magazinul ăsta, pe toate etajele, este Miniso. Mergem la The Bund, acum după ce am fost un pic la shopping, dar nu ne-am cumpărat nimic în afară de bateria externă, doar așa, cât să mergem să ne plimbăm. Mergem în zona lor principală, turistică, lângă fluviu, lângă râu, o să vedeți la ce mă refer.